Salutare lume bună și bine v-am găsit la 11-lea bike vlog cu un nou pov. De astăzi avem chest mount-ul pus pe noi și îi dăm. Sperăm că se vede bine, cred că. Aici sunt cu Flaviu, Robi, Florinel, Andrei, Tudor, Raul, Adi, mai vine celălalt Adi, Mihai, Raul și Denis. Dăm follow la racheta lui Robi. În casa și am dat încă încet. Asta e racheta de dirt bike al lui Robică, care chiar e forță. Și hai să ne dăm în continuare. Uite-te ce avog. Ce bun ești, bă! Băieți, oameni buni, fetelor, în special fetele. Pe Instagram la ei, că în căutare, la fel și la băiatul ăsta, Robi, că în căutare de gazici. Eu dau o fură cu... Bestia mea. Dar eu dau grafuri. Băi, 5 kg ia pune-te. Mâncați-aș! Mamă, ce rupe și asta în ea! Am înțeles, single speed dirt bike, one brake. Just in back of the bike. Ia să păță cu o singură frână. Și dăm înapoi spre Robică. Să treacă la cei băieții. Îi pe domnul Flaviu ce agresiv jocă. Și Raul mai agresiv. Oh my god! Și vine domnul Denis și dă foarte agresiv pe pump-track. Ca să vă țin la curent, Adi de la Cluj-Echei a făcut fisura pe basculă la Rock Rider. Dar nu-i problemă că garanția este. Să ducem la garanție. Bun, acum o să dăm un sprint până la Foișur. Și pornim dinainte de pump-track. Și după ce am spărut de pe pump-track, i-am dat un sprint puternic până la Foișor. Și de tare. Sprint! Bă! Sprint, iar! Și am ajuns la Foișor. Cel mai ușor sprint. Vezi morat, au și cu o gură de pălincă, nu mi-e frică de nimică, Băieți, aici avem primul try al lui Tudor de a da wheelie, pe noul lui bike, care arată foarte sexy. Acum suntem pentru rock, m-a zis. Avem grijă să ne vedem. Acum îi dăm pe rampa de aici, de la parcul abandonat. Știu că am prevenit cu cadrele din spate, dar
Dăm pe rampă și... Ne-am întors, avem viteză de undeva. Din nou pendulul. Ridicați asta mai mult. Țineți distanță! Un pic cam sketchy. Bă, ce ai dat-o? Dăm un jump normal. Un mic jump la parcare. Să-mi ajută. Acum, Raul cu Mihai vor să ne arate cum se merge fără mâini în jos, pe vale, în vale, jos în vale, așa, și urcăm acum un pic mai sus. Eu vreau să-i dau foarte tare, că nu aș vrea să trag o trâncă, dar o să ținem mai mult pe ei și să vedem ce face fanii neasă sau, nu știu, vedem noi.